De la Agenția Județeană de Ocupare a Forței de Muncă Giurgiu avem la această oră date privitoare la rata șomajului înregistrată la finele lunii iulie 2015 în municipiul Dunărean. Numărul șomerilor femei se constată că este sensibil egal cu al șomerilor bărbați. La sfârșitul lunii iulie 2015, numărul total al persoanelor înregistrate în evidența Agenției Județene pentru Ocuparea Forței de Muncă Giurgiu a fost de 7154 de persoane. Dintre acestea, 3532 erau femei. Valoarea ratei șomajului înregistrată la nivelul județului nostru la finele lunii iulie a fost de 7,64, fiind într-o ușoară creștere față de cea înregistrată la sfârșitul lunii anterioare, care a fost de 7,09. La totalul șomerilor deja existenți se adaugă în această perioadă cel provenit din rândul absolvenților instituțiilor de învățământ la Giurgiu, tot până la 31 iulie, înregistrându-se deja în baza de date a AJOFM aproape 730 de tineri. Această creștere se înregistrează în fiecare an în această perioadă și este cauzată de înregistrarea în baza de date ca persoane aflată în căutarea unui loc de muncă a absolvenților instituțiilor de învățământ. În luna iulie acestui an a fost înregistrat în baza de date a agenției noastre un număr de 726 de absolvenți promoția anului 2015. Din rândul persoanelor aflate în evidența AJOFM Giurgiu, care își caută un loc de muncă, aproape 4800 se află la un nivel de instruire primar, gimnazial sau profesional, circa 2200 la nivel liceal și post-liceal, în timp ce de o instruire universitară beneficiază doar puțin sub 200 de giurgiuveni.